Mii de obiecte de numismatică, timbre sau insigne au fost achiziționate de-a lungul anilor de gălățenii care iubesc istoria și lucrurile vechi. În principal, gălățenii colecționează filatelie, deci timbre, mărci poștale. Mărci poștale, monede, bagnote, insigne, decorații, cărți poștale. Fiecare vine, dar când are un bănuț. Mulți acum au colecții de credite. Oamenii trăiesc cu impresia falsă că obiectele vechi sunt și foarte scumpe. Lucrurile nu sunt deloc așa. Se cumpără fiecare obiect din care v-am enumerat din pricina pasiunii, care au unii de mici, unii și-au descoperit-o mai târziu. Prețurile, într-adevăr, sunt acceptabile, sunt prețuri de criză. Cum ar fi? Ne puteți da câteva exemple? Deci la monedă avem prețuri începând de la 50 de bani. Deci cam și-ar permite oricine să ia o monedă de 50 de bani, bagnote începând de la 3 lei și unele bagnote din Republica Populară Română, Republica Socialistă Română, totuși destul de vechi, ca să spunem. Sunt și gălățeni cu dare de mână care investesc sume mari de bani pentru a achiziționa piese de mobilier vechi care să le decoreze apartamentele. Avem și gălățeni care vin și caută anumite obiecte pentru decorarea unui apartament recent renovat sau unei vile, să spunem. Sunt destule persoane care vin pentru decorarea unei încăperi. Începând din 2008, Florențiu Tanascov și-a deschis propriul anticariat pe strada Nicolae Bălcescu și a fost căutat de-a lungul timpului chiar și de muzeografi de la Muzeul de Istorie, care au găsit aici obiecte de valoare. În ultima perioadă însă, pragul anticariatului este pășit din ce în ce mai rar de gălățeni.